ce nu-ți mai haideți! Hai să fie de ei! 1, 2, 3. Lasă-mă că am 3. Cât de frumos e până acum. Este? Șeful vostru? Și în câte zile terminați adevărat? Uite colețe, în cât? Săptămâna asta? Ura! Ce șucat! Și aici ce o să puneți în loc? Apă. Aici aveți? Trebuie curățate că o să se dea cu chit. Să vedem dacă trece peste voi apa. Aici! Ce-a venit spatale? Wow! Păi în săptămâna asta o să fie gata. Și de ce puneți? Pentru ce e asta? Jos dăm cu boxea pe jos. Abia aștept.